Dă-i drumul! Doi genunchi, mă! Trebuia să doi genunchi, omule! Trebuia să-mi doi genunchi! Hai aici! Încă o dată! Hai că se poate! Hai mai o dată, că poate ți iese de data asta. Poate ți iese acum. Hai da, frontside. Hai rapid, sorry. Hai că se poate! Hai, Denis! Hai, Hai, Denis! Hai, Denis! Hai, Denis! Hai, Denis! Hai că se poate! Taci că a fost bine acum! Mai trebuie o țără de exercițiu! Nu mă vezi cu pic acum că a fost... Nu mai faci. Gata, Denis! Gata, bine.